Ați fost convocați pentru ședința ordinară de astăzi prin dispoziția primarului numărul 191 din 17 iunie. Din cei 15 consilieri locali în funcție sunt prezenți 11 fizic. Domnul consilier Ciobanu este online și lipsesc doamna Tudoreanu, domnul Ciancău și domnul Țaină. Ședința îndeplinește condițiile legale să se poată desfășura. Supun la vot procesul verbal al ședinței anterioare. Dacă sunteți de acord sau aveți obiecțiuni asupra procesului verbal al ședinței anterioare. Sunt probleme asupra procesului verbal al ședinței anterioare? Supun la vot procesul verbal. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Vă rog pe doamna președintă să preia conducerea. Bună ziua și bine ați venit la ședința de Consiliu Local. Proiectul ordin de zi conține 8 puncte și 4 suplimentări. Dacă nu sunt probleme de proiectul ordin de zi, am să supun la vot cele 8 puncte ale proiectului ordin de zi. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Supun la vot cele 4 suplimentări. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat cu Agenția Națională pentru Arii Naționale Protejate în vederea depunerii cererii de finanțare pentru implementarea măsurilor active din planul de management și pentru elaborarea și implementarea cererilor de finanțare pentru situl Natura 2000 Roșii 0230 Slănic, inițiator economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Poate există discuții aici? Dacă îmi permite, doamna președintă, aș vrea să salut consilierii prezenți și pe cei care sunt de la distanță, să le mulțumesc pentru că vin și se implică în deciziile noastre. Și pentru punctul numărul 1 este vorba de proiectul de amenajare de puncte de observare și trasee de vizitare al ariei protejate riverane cu stațiunea Stănic Moldova. Este unde este inclus și Valea Pufu și alte zone în care noi vrem să amenajăm piste de biciclete și acele puncte de observare și trasee de vizitare pe care legislația ni le permite. Scopul principal este să conștientizăm la turiștii și vizitatorii noștri că avem o zonă protejată, avem o zonă foarte pură din punct de vedere al climatului și al mediului și acest lucru cred că este benefic pentru localitatea noastră. Dacă are cineva ceva de spus aici? Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Abținere împotrivă. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind exprimarea acordului Consiliului Local al orașului Slănic Moldova în vederea obținerii licenței de dare în administrare pentru explorare izvoarele izvorul 1 și izvorul 2, F1, din perimetrul Slănic Moldova, județul Bacău, la ieșirea din localitatea, adiacent drumului drum comunal 116B, Slănic Moldova, Poiana Sărat. Inițiator, economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Da, aici pentru cei care urmăresc materialul filmat, Primăria Slănic Moldova intenționează să obțină licență de explorare, după aceea de exploatare, pentru izvoare de apă potabilă, apă plată, care să fie îmbuteliată în recipient și care să fie distribuită, cum și alte stațiuni balneare au. Ne dorim și noi să avem asemenea ape și am identificat două asemenea izvoare, plus izvorul Sonda 1, care izvorul F1, ca așa este denumit el în materiale de specialitate. Și credem că acest parcurs ne va da o perspectivă bună pentru localitate, inclusiv venituri, dar în special partea de promovare și de utilizare a acestei ape care de altfel curge la pârâul la acest moment.
Nu care cineva ceva de adăugat aici? Dacă nu supun la vot, cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Unanimitate. Punctul numărul 3, proiect de hotărâre privind însușirea, atestarea în domeniul privat al orașului Slănic Moldova, unui imobil. Inițiator economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Fie cineva aici de ceva de discutat? Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind însușirea de către Consiliul Local al orașului Slănic Moldova a raportului informării și consultării publicului pentru actualizarea planului urbanistic general al orașului Slănic Moldova. Inițiator, economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Vă rog. Doamna președinte, datorită faptului că la punctul 4 au apărut atâtea probleme cu punctul orașului Slănic Moldova, noi, consilierii PSD, o să votăm împotriva acestui proiect. O să votăm împotriva și chiar îi rog și pe consilierii colegi de la PNL, dacă votează însușirea acestui proiect, o să fie obligat să voteze și să voteze cu orașul. Îi rog să voteze împotriva. Da. A ne însușim ne obligă să și votăm. Bine, rămâne de văzut. Rămâne de văzut ce o să faceți dumneavoastră, că dumneavoastră ați comentat, la următoarea ședință. Să vedem atunci, chiar am să vă urmăresc personal, să vedem ce o să faceți dumneavoastră, dacă sunteți obligate sau nu sunteți obligate. Deci noi, cei de la PSD, vom vota împotriva acestui proiect. Așa? Și îi rog și pe colegii de la PNL să nu voteze însușirea acestui. Inclusiv pe doamna. Domnul Alexandru, vreți să vă exprimați problema? Eu am exprimat problema, am observat și din discuția anterioară și din cele ulterioare avute în cadrul primăriei cu aparatul de specialitate, vă rog, acum hai să zicem că e de specialitate. Am constatat că, într-adevăr, acest proiect nu se bazează pe o documentație științifică de specialitate aprofundată, trimisă oficial de către instituțiile abilitate ale statului, iar temeiul legal aș putea să-l plătesc în măsura în care, acum ar mai vrea să zic ceva și cu doamna Marcela, mă rog, sau mă rog, la asta, dar mai era în interpelări pe această temă. Eu consider că fiind un proiect, v-am mai spus, care va afecta societatea pe mulți ani de acum încolo, cred că el ar fi trebuit întocmit exact o conștiință mult mai aprofundată în ceea ce privește structura lui. Nu pot să zic că datele oficiale care au fost trimise din partea lui UAT-ului dumneavoastră și care unitatea de execuție în speță arhitecție nu și le-au asumat, pentru că fiecare plașă respectivă se spune că, adică se menționează strict la automat faptul că toate datele au fost transmise de către UAT, dar acesta își asumă responsabilitatea. Deci nu a fost domnul primar cel în cauză care a trimis acest aparat, o dânsul de specialitate în cadrul unde funcționează un domn doctor inginer care are studii de specialitate în domeniul amenajării teritoriale, a ocupat această funcție printr-un concurs care se vede de la o poștă, care l-a îndeplinit condițiile respective, cu care am intrat deja într-o stare conflictuală, datorită faptului că am văzut că acel cetățean care a cumpărat terenul de la postul meu, s-o ocup eu, e reprezent legal pe fosta soție, prin mandat notarial, a bătut drumurile și primărie și am fost anunțat încă din timp că nu se vorbea de copii nasi, ceea ce avea gând să se întâmple cu terenul în proprietatea celor care reprezintă acea cultură. Și ceea ce s-a și întâmplat. Deci se vede faptul că PUB încearcă, printr-o oarecare măsură, să dezavantajeze o parte din cetățenii acestui oraș. Se vede destul de clar că și dintre consilierii dumneavoastră din Consiliu sunt nemulțumiți de acest fapt. Nu mai pun faptul că nu a fost promovată ședința de dezbatere publică, așa cum trebuia să fie invitați exact tocmai acei cetățeni pentru care li se modifică un statut
hai că nu juridic, dar de folosință a terenului care au trecut în observă, au fost luate în retinul acestui optim. Observ că sunt și eu cei care sunt de acord, înseamnă că ei sunt foarte mulțumiți de faptul că... Da. Da, sunt foarte mulțumiți de faptul că alții sunt dezavantajați. Așa că vă și luați în consecință și tineați ceea ce știți mai bine. Dacă mai există alte opinii, mai vrea cineva să... Da, când permiteți, doamna președintă, să-i dau răspuns domnului consilier care înțeleg că este liderul de grup PSD. Astăzi nu știam că are această... Nu, se pronunță numele grupului. De obicei, un lider de grup care este declarat are dreptul să se pronunțe. Eu nu am cunoștință și nu este treaba mea. Voiam doar să fac o remarcă. Și până la urmă este dreptul fiecăruia să voteze după libera conștiință. Aici nu facem nu luăm decizii unii pentru alții. Aș vrea să vă spun că această atitudine de a căuta anumite motive până la urmă de a fi împotriva refacerii planului urbanistic general, care nu este refăcut din 2001, de 21 de ani, acest plan, care a fost făcut prost acum 21 de ani, de fapt acum 22 de ani, dar aprobat acum 21 de ani, în care o familie care are 1000 de metri pătrați poate să construiască o casă de 58 de metri pătrați. Și bunicul meu avea o casă, poate cu chiler, cu tot mai mare, de 58 de metri pătrați. Astăzi vorbim de lucruri grave, pentru că foarte multe situații în această perioadă s-au întâmplat la, în special pe Valea Slănicului, în care s-au încălcat aceste procente. Pentru că n-ai cum să-l respecti. Până la urmă, 5,8% este un procent foarte mic. În principal, Pugu nou aduce reparații de istorice, aș zice, la deciziile pe care precedenții le-au luat și dumneavoastră vă opuneți pentru niște aspecte care n-au nicio legătură cu planul urbanistic general. Planul urbanistic general nu ia terenul nimănui și nu-i dă teren nimănui. Reglementează funcțiunile de locuire, de industrie, funcțiuni mixte în localitatea noastră și nu avem cum să, până la urmă, să mulțumim pe toată lumea. Nici nu poți să tragi o linie după toate terenurile pe care fiecare le are, așa cum se practică și avem o firmă de specialitate care are experiență în domeniul acesta. Și apropo de angajații din primărie, fiecare și-a câștigat concursul corect, pe merit, și nu este cazul să aducem în discuție sau să jignim niște oameni, niște funcționari publici care chiar își fac datoria și se străduiesc să mulțumească pe toată lumea. Eu vă asigur că tot ce s-a făcut și în această direcție și în altă direcție s-a făcut legal, nu avem ca scop să tulburăm anumite ape care sunt limpezi la Sănii Moldova, dar dacă dumneavoastră doriți să faceți din asta o speță de a ieși în evidență față de cetățenii noștri, vă asumați că blocați dezvoltarea localității Sănii Moldova pe următorii ani. Nu este așa de simplu că nu votăm Pugu și rog pe toți să nu voteze. Da, eu mi-am făcut datoria, am în 2019 am semnat acest contract. Sunt 3 ani de muncă. Da? Și acum venim și spunem că n-am știut că ce e așa de greu. S-au dat atâtea hotărâri de Consiliul Local în direcția aceasta. Aveți, sunteți informați despre tot ce se întâmplă. V-am spus, cred că în 10 ședințe, în ședințele de comisii despre evoluția acestui plan urbanistic general. Dumneavoastră aveați posibilitatea să vă documentați și să veniți frumos să rezolvăm amiabil probleme, pentru că nu avem un interes, sau să păstrați anumite aspecte și să ieșiți cu ele astăzi.
Nu vreau să depășesc timpul. Vă asigur că acest plan urbanistic general este cea mai potrivită soluție la acest moment și este într-adevăr un plan care în următorii 20-30 de ani va dezvolta localitatea noastră. Da, foarte bine ați punctat, domnul primar, că pugul ăsta nu ia, nu dă. Cereți dreptul la să vorbiți, nu vorbiți neîntrebat. Am ridicat mâna, domnule. Da. Ai și v-a dat Am ridicat mâna. Păi v-am înțeles de ce... Doamna, înțeam și am înțeles deja. Da, domnul primar, că domnul primar a avut o discuție. Nu purtăm dialog aici. Dacă nu, doamna președinte, vă lasă, vă lasă. Dacă nu, nu. Dar pentru că ședința de Consiliul Local nu este la capăt de post de strat. Nu, ea nu dă. Dar ia spuneți comisia aia care a băgat și care a introdus și a extras zonele astea de inundabile și terenurile alunecările de teren. Ia spuneți, domnul primar, cum e acolo? Unde s-a, unde a fost zona inundabilă, a apărut zona neinundabilă, unde n-a fost niciodată alunecări de teren, domnul primar, să apară alunecări de teren. Dar ia spuneți-mi ce fac tinerii care rămân. Proiectul este, de fapt, despre însușirea informației. Știm ce înseamnă însușirea unui document. Ce înseamnă însușirea? A, nu știu. Deci, cred că... Și atunci, ce discutăm? Păi, cum să votez? Limba română, care am învățat mai târziu? Mai mult, alții mai să votez care după mine mai rămân copii și ăsta. 20 de ani de zonă inundabilă și teren al unei coste. Ce fac copiii ăia, doamna președinte? Înțeleg că este o altă întrebare, da? Ia spuneți dumneavoastră. Bun, doamna... Da, doresc să întreb dacă toate cererile care au fost făcute către Matesul la Mâncă-Rova, cu retragerea unor obiective din categoria monumentelor istorice, au fost luate în calcul și sunt rezolvate. Că noi, după cum ne uităm, nu avem la materiale nicio listă cu cele care au fost scoase în urma cererilor persoanelor de pe vale. Pentru... Dacă aveți o listă, da, și ne puteți să reiau această, discuția despre procedura prin care am ajuns aici. Da. În primul rând că hărțile de risc nu sunt niște hărți pe care primăria le face. Hărțile de risc sunt niște hărți pe care, la solicitarea firmei care ne-a făcut planul urbanistic general, Ministerul de Interne, respectiv Inspectoratul Județean pentru situații de urgență, le-a pus la dispoziție și, practic, firma a preluat niște hărți pe care le-a primit fără să aibă competență să le micșoreze sau să le mărească. Primăria nici măcar atât, pentru că nu avem autoritatea necesară. Al doilea răspuns vis-a-vis de monumentele istorice, de interes local în principal, pentru că despre asta la asta vă referiți. Da. Planul nostru este ca în finalul proiectului de plan urbanistic general să reglementăm că anumite clădiri vor trebui să-și păstreze anumite elemente arhitecturale. Nu înseamnă că nu are voie să construiască în spate, în dreapta, în stânga, dar acest lucru este prea devreme pentru că o să urmeze încă o etapă de aprobare și atunci când noi o să venim la dumneavoastră să aprobăm acest plan urbanistic general, atunci veți găsi forma finală a acestui document. Ce pot să vă spun? Că s-au răspuns în scris la toate solicitările pe care noi le-am avut. Am numărat aici, au fost și grupuri de cetățeni care au făcut solicitări, au fost și firme, au fost și persoane fizice și această etapă de dezbatere publică trebuia să dureze 40 de zile sau 45 de zile și a durat 6 luni de zile. Dacă doriți, mai poate dura încă 6 luni de zile, încă 6 ani de zile, oameni buni, dar eu primesc zilnic sesizări de la foarte mulți cetățeni. Domn primar, de ce nu pot să-mi fac și eu o casă pe un teren de 500 de metri pătrați? Poți face o casă de 25 de metri pătrați.
Aici este problema pe care primarul o are în față și care trebuie să acționeze. Că altfel, dacă am putea să tergiversăm lucrurile, dacă n-am avea o obligație de conștiință, în primul rând, și față de cetățenii care chiar își doresc să-și reglementeze anumite situații apărute în acești 30 de ani sau măcar mai departe să-și poată obține autorizație legală, atunci nu ar fi o problemă. Cred că v-am dat răspunsul. Vă mulțumesc și sper să aveți încredere că nu avem un obiectiv ascuns. Domnul primar, cu treaba asta cu biserici, trebuie să ne explicați și nouă și ca să știm care e treaba de asta. Adică eu repet din cer acum, tot oamenii vin peste mine că ne luați biserici, ne luați cimitirul, ne luați toate cele. Sunt a oamenilor, mai ales cimitirul, este donat pământul. Și este, care, noi toți care avem acolo mărminte, sunt particulare, sunt a noastră, dar nu sunt ca să fie mărminte istorice. Da, vă răspund imediat, domnul consilier. Asta este o bârfă care circulă în localitatea Slănic Moldova ca să denigreze munca corectă pe care primarul o face. În afară de faptul că am scris că nu ne interesează și vă dau documente, este domnul consilier juridic aici și la ortodox și la catolici, am scris că nu este interesul primăriei să intre în zona unui cimitir, în speță la Slănic Moldova, ci primăria își exprimă neutralitatea, biserica catolică cu biserica ortodoxă să se pună de acord cine și ce are. Respectiv, mai mult de atât, cum să ia terenul bisericilor? Astea sunt niște scorneli, niște denigrări grave care se aduc gratuit la adresa primarului. Dumneavoastră sunteți consilier la al doilea, la al treilea mandat. Când o să auziți dumneavoastră că primăria va propune o asemenea, primarul, un asemenea proiect de hotărâre de Consiliul Local, atunci sunteți împuterniciți să vă pronunțați. Până atunci, cine a pornit acest lucru, că este pornit ca o mașinărie de denigrare a primarului, că nu sunteți singurul care ați venit cu această problemă, să își vadă de problemele lui și eu vă promit că primarul Baciu nu va propune niciodată să ia o bucată de pământ de la biserică, de la cimitir, de la cine vreți dumneavoastră. Da? Vă rog să nu luați în calcul asemenea bârfe și, încă o dată, eu, când vreau să fac ceva, vin în fața dumneavoastră și vă cer proiect de hotărâre, vă cer acordul să fac așa ceva. Nu cred că ați auzit vreodată, chiar și în glumă spunând acest, pentru că mie mi se pare nedrept. Da, drept este că această capelă mortuară care se construiește la Slănic Moldova și care deja este într-un stadiu avansat, va rămâne pe terenul primăriei și primăria o va pune la dispoziție, nu de altceva, ci pentru că trebuie folosită și de catolici și de ortodoxi. Dar este un obiectiv nou și nu are legătură cu cimitirele și cu ce s-a întâmplat în localitate până acum. Păi da, domn primar, de exemplu, cum a venit lumea și mi-a zis că dacă le-am luat ca monumente istorice, noi nu mai putem construi când vrem, ne impune statul, face prima, cum îi impune și așa să dărâme tot. Lumea nu mai dă bani atunci. Deci, da, este o altă întrebare, înțeleg, da? Adică prima a fost legată că vă ia primăria ceva. Nu, de monumente istorice am așa, întrebat. Așa, și nu, a doua întrebare da, referitoare la monumente istorice. Da. I-am răspuns, în primul rând, că această decizie nu este la primărie. Este o comisie de specialitate, oameni care se pricep și care spun această casă cu arhitectura ei este o bogăție a localității. În sensul în care, dacă am mai discutat și în comisie, da? Și în ședința publică, dacă toți umplem cu polistiren toate fațadele și le dăm un var, noi vom fi mai săraci. Pentru că nu o să avem aceea arhitectură pe care bunicii noștri au muncit-o din fierăstrău. Și noi ne zbatem acum ca la finalul planului urbanistic general anumite
case, anumite clădiri de interes pentru arhitectură să aibă mici reglementări. Nu că nu o să putem face. Da, o să facem, dar nu chiar ce ne dorim noi. Mă refer la calitatea, nu știu, la culoarea varului, la, nu știu, la materialul acoperișului. Nu eu reglementez astea. Și vă spun că aceste lucruri nu sunt pentru astăzi. Ele sunt o bogăție și doamna arhitect care a venit și a discutat astăzi, domnul primar, nu o să se mai facă asta, că nici tehnologie nu mai este cu ferăstrăul ăla să taie. Asta este o bogăție. Trebuie, când ia ăla certificat de urbanist să modernizeze casa, trebuie să impuneți ca acele elemente să fie bine păstrate. Ce îngrădire aduce primarul în sensul acesta? Da, dar cu doamna asta, când a venit, a venit la noi la Cerda, făceam ședință, întrebau toți locatarii, uita ce vrem să facem, asta. Încă o dată, aceasta este o... Sunt niște specializați. De fapt, noi vorbim cu firma cu care noi am semnat contractul în 2019, care a avut obligația să aducă în proiect niște specialiști. Nu eu am competența să tai sau să pun pe listă după ochii mei sau după ochii cuiva. Bun. Și atunci, astăzi, domnul consilier, cine se simte jenat de situație, scrieți frumos o hârtie și o să vedeți ce frumos rezolvăm această problemă, nu cu bârfă, că primarul, dar de unde, de la arhitectura unei clădiri am ajuns că îi luăm clădirea sau care este? Asta este... Să luați clădirea. Ai, n-ați spus, așa ați început. Devine monumente istorice. Noi dacă vrem să construim ceva, trebuie să facem multe de mii de unul din drumul. Nu, da, eu cred că v-am răspuns la întrebare. Dacă oricine mai are întrebări pe această temă, vă răspund în scris. Vă mulțumesc. Închei. Cred că am vorbit o oră aproape în comisie. Dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Sunt 4 împotrivă și 8 pentru. N-a votat. Doamna, am făcut. Ia numărul acela. Abțineri? Mai întreb o dată. Cine este pentru? Sunt 5. Abțineri? Stați un pic. Domnul Meșter, acum ați văzut, dacă n-am văzut. Pentru. Deci, domnul Meșter, ca domnul Catințașul 2. Domnul Mocanu 3, doamna Botezat Oanina 4, doamna Soloschia Andreea 5, domnul Muraru 6, domnul Ciobanu 7. Pentru. Se abține. Eu mă abțin. Împotrivă. Deci nu a trecut proiectul de hotărâre pentru că trebuia 8 voturi. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind prelungirea contractului de concesiune numărul 1300 din 4-2-2020, titular Radu Ion, inițiator economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Dacă există discuții aici? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă. Punctul numărul 6, proiect de hotărâre privind aprobarea de contării navetei cadrelor didactice, care nu dispun de locuință pe raza orașului Slănic Moldova și își desfășoară activitatea în cadrul unităților școlare din oraș. Inițiator economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Dacă nu sunt discuții, supun la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă. Punctul numărul 7, proiect de hotărâre pentru îndreptarea erorii materiale, cuprinse în anexa numărul 2 la hotărârea Consiliului Local al orașului Slănic Moldova numărul 66 din 29.03.2022, privind aprobarea organigramei și statutului de funcție pentru aparatul de specialitate al primarului orașului Slănic Moldova. Inițiator economist Baciu Gheorghe, primarul orașului. Dacă nu discuție aici? Dacă nu, cine este pentru? Abțineri, împotrivă. Punctul numărul 8, proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință în cadrul Consiliului Local
al orașului Ismail Moldova pentru o perioadă de cel mult 3 luni calendaristice, începând cu luna iulie 2022. Inițiator economist Paciu Gheorghe, primarul orașului. Doamna Mulțean, vă rog. Dorim să propunem și noi de la PSD cu doamna subiectul Suzana Liliana. Din Partidului Național Liberal, dorim să-l propune pe domnul Locan. Cine este pentru doamna Suditu? Cine este pentru domnul Mocanu? Domnul Mocanu va fi pregătit. Mergem mai departe la cele patru suplimentări. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru salubrizare Bacău. Dacă sunt discuții aici, dacă nu, propun la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Unanimitate. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației orașului Ismail Moldova la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară, Bacău, ADIR, pentru anul 2022. Dacă aveți ce l-ați discutat aici. Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea prelungirii dării în administrare a Serviciului Public de Alimentare cu Apă Potabilă și de Canalizare al orașului Stănic Moldova către SECEA Pasele Salubrizare SRL Stănic Moldova. Dacă sunt discuții, dacă nu supun la vot, cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice actualizați la nivelul anului 2022 din devizul general privind cheltuielile de capital pentru realizarea investiției, amenajare podului din beton armat și cunți pietonale, localitatea Sărit Moldova, județul Bacău. Dacă sunt discuții aici, dacă nu supun la vot, cine este pentru? Abțineri, împotrivă?